Ați auzit vreodată de o peșteră atât de uriașă, încât adăpostește propria ei junglă, își formează propriile nori și chiar își creează propriul climat? Poate părea ceva desprins dintr-un film, dar ceea ce au descoperit oamenii de știință despre peștera Son Doong din Vietnam a atras atenția întregii lumi. Această peșteră este deja recunoscută drept cea mai mare din lume, însă o descoperire recentă i-a adâncit și mai mult misterul. Sub pădurile dense, cercetătorii au găsit urme ale unei peșteri sigilate, în care poate niciun om nu ajunsese vreodată. Când a început prima investigație, aceștia au dat peste lucruri care i-au surprins chiar și pe specialiști. Atmosfera din interior, ecosistemul său unic și mai multe semne care au ridicat numeroase întrebări noi. Ce ar putea fi ascuns într-un loc rămas închis timp de mii de ani? Este pur și simplu o peșteră naturală extraordinară sau există un mister în spatele ei pe care încă nu îl înțelegem pe deplin, iar ceea ce a fost găsit înăuntru a uimit întreaga comunitate științifică? Vom vorbi și despre întrebările la care oamenii de știință nu au reușit încă să răspundă complet. Dar înainte de a se înțelege toate acestea în detaliu, asigurați-vă că v-ați abonat la canal. Parcul Național Phong Nha Ke Bang din Vietnam este considerat unul dintre cele mai remarcabile locuri de pe glob. Găzduiește păduri dense, munți înalți și nenumărate peșteri răspândite sub pământ. Ascunsă printre ele se află Hang Son Doong, recunoscută acum drept cea mai mare peșteră din lume. Dimensiunile ei sunt atât de impresionante, încât în unele secțiuni o clădire de 40 de etaje ar încăpea cu ușurință. Mai mult decât atât, peștera are propriul ecosistem, iar din cauza umidității și temperaturii din interior își formează chiar și proprii nori. Timp de mulți ani, oamenii de știință au crezut că aproape toate secretele majore ale acestei regiuni fuseseră deja descoperite. Dar în 2023, în cadrul unei noi misiuni de cartografiere, povestea a luat brusc o întorsătură neașteptată. O echipă de geologi studia structura subterană folosind tehnologie modernă. În timpul cercetărilor, datele satelitare și scanările au dezvăluit un spațiu gol imens, care i-a lăsat pe toți experții fără cuvinte. La început, nimeni nu putea să creadă ce vedea. Când zona a fost scanată din nou cu un scanner LAR, sistemul nu a reușit să citească corect acea secțiune goală. La prima vedere, programul a tratat-o ca pe o eroare, deoarece nimeni nu se aștepta la o cavitate atât de uriașă, însă când au fost comparate mai multe seturi de date, a devenit limpede că o secțiune necunoscută, de dimensiuni foarte mari, exista cu adevărat sub pământ. Cel mai interesant nu era doar mărimea ei, ci și structura pe care o prezenta. În mod obișnuit, peșterile se formează de-a lungul a milioane de ani prin eroziunea apei. Astfel, pasajele lor sunt de obicei neregulate, șerpuitoare și cu forme variate. Dar structura observată aici părea cu totul neobișnuită. Mai multe secțiuni arătau aproape circulare. Unele tuneluri aveau o lățime surprinzător de uniformă, iar ecourile înregistrate în timpul scanărilor erau și ele diferite față de cele normale. Părea că sunetul se reflecta dintr-un tip complet diferit de structură. Toate aceste semne i-au făcut pe oamenii de știință și mai curioși. Acum exista o singură modalitate de a afla adevărul: să ajungă la locul respectiv și să vadă cu proprii ochi ce se ascundea sub pământ. După aceea, au început pregătirile pentru o expediție specială, care includea geologi, geofizicieni și alți câțiva experți. Nimeni nu bănuia că această misiune îi va conduce spre mistere pe care nu și le imaginaseră vreodată. Pe măsură ce oamenii de știință se apropiau de zona recent descoperită, și-au dat seama că pătrunderea înăuntru nu va fi deloc simplă. Prima investigație a arătat că peștera fusese complet blocată în urma unei prăbușiri masive de stânci, petrecută cu mii de ani în urmă. Se credea că, de atunci, niciun om nu mai pășise vreodată înăuntrul ei. De aceea, nimeni nu deținea informații confirmate despre ce se ascundea înăuntru. Însă poveștile spuse de sătenii care locuiau în apropierea zonei continuau să atragă atenția oamenilor de știință. Potrivit lor, locul era blestemat.
Aceștia susțineau că animalele sălbatice ocoleau să se apropie de el, iar de multe ori chiar și păsările își schimbau brusc direcția de zbor deasupra lui. La început, cercetătorii au considerat aceste povești drept folclor local, însă mai târziu au hotărât să le investigheze ei înșiși. A început o explorare cu drone, care a scos la iveală mai multe semne ce i-au pus pe toți pe gânduri. Camerele termice au detectat căldură emanând din interiorul peșterii sigilate. Cel mai surprinzător aspect era că lumina soarelui nu ajungea deloc în acea zonă. Nu existau dovezi de magmă și nicio sursă geotermală nu fusese identificată. Atunci de unde provenea căldura? Nimeni nu avea un răspuns. Când echipa a ajuns în cele din urmă la prima cameră, temperatura a scăzut cu aproape 15 grade în doar câteva secunde. În același timp, șuvițe ușoare de abur cald se ridicau din crăpăturile solului. Părea aproape că întreaga peșteră respira încet. Chiar și ecoul din interior era neobișnuit. În loc să se întoarcă înapoi, sunetul părea absorbit spre adâncurile peșterii. Unii experți au sugerat că două sisteme de peșteri separate ar putea fi conectate, formând ceea ce este cunoscut drept un sistem de peșteră cu dublă stratificare. Dar atunci când toate măsurătorile au fost reluate, niciun set de date nu corespundea acelei teorii. Mai multe porțiuni ale peșterii arătau atât de uniforme și de bine echilibrate, încât semănau mai degrabă cu un proiect de inginerie precisă decât cu o formațiune naturală. Între timp, senzorii au înregistrat ceva ciudat. La fiecare 26 de minute apărea o vibrație ușoară, cu un ritm perfect identic. Nu semăna nici cu un mic cutremur și nici cu vreo activitate geologică obișnuită. Același tipar se repeta la intervale perfect egale, dar niciun specialist nu reușea să-i găsească o explicație. Pe măsură ce oamenii de știință înaintau tot mai adânc în peșteră, au dat peste un loc pe care nimeni nu și l-ar fi putut imagina. Sus, deasupra capetelor lor, se aflau mai multe deschideri naturale de mari dimensiuni în tavan, prin care pătrundea lumina soarelui. Aceste deschideri funcționau precum niște luminătoare naturale. Datorită lor, o lumină difuză de zi ajungea la sute de metri sub suprafață, transformând întregul loc într-o altă lume. Cea mai mare surpriză a venit atunci când echipa și-a dat seama că peștera ascundea mult mai mult decât simple roci. În interior creștea o pădure tropicală subterană completă. Plante dese, verdeață luxuriantă și o atmosferă saturată de umiditate îi înconjurau din toate părțile. Nori mici se formau în aer, iar în unele locuri cădeau chiar picături fine, asemănătoare unei ploi ușoare. Pentru oamenii de știință, acesta era un semn clar că peștera avea propriul ecosistem și chiar propriul sistem meteorologic la scară redusă. Cu alte cuvinte, era o biosferă autosusținută, care nu depindea în totalitate de lumea exterioară. Un strat subțire de ceață plutea prin multe zone ale peșterii. Ferigi uriașe creșteau printre stânci acoperite de mușchi. În câteva locuri, cercetătorii au descoperit și ciuperci care emanau o lumină albăstruie abia perceptibilă. Întreaga priveliște părea desprinsă dintr-un film de science fiction. Botanista vietnameză Dr. Le Thi Minh și echipa sa au recoltat mostre de plante din peșteră. Primele analize au arătat că aproape 40% dintre plante nu corespundeau niciunui catalog genetic existent. Altfel spus, existau specii vegetale care nu fuseseră înregistrate niciodată de știință. A fost găsită chiar și o liană care se închidea brusc, asemenea unui laț, în momentul în care era atinsă. Comportamentul ei nu semăna deloc cu cel al unei plante obișnuite. În același timp, din adâncurile peșterii se auzeau zgomote surde, deși afară nu era nicio furtună. Unii cercetători consideră că sunetul provenea din râuri subterane. Însă atunci când au fost trimise drone în interior, acestea au înregistrat ceva și mai ciudat. Anumite straturi de ceață din interiorul peșterii se deplasau după un tipar fix. Acestea au fost denumite ulterior frontul fantomă. Lucrul cel mai surprinzător era că ori de câte ori dronele pătrundeau în aceste zone, radarul înceta să mai funcționeze corespunzător, iar senzorii de temperatură începeau să ofere citiri greșite. Creaturi pe care știința nu a reușit încă să le identifice.
Pe măsură ce oamenii de știință înaintau tot mai adânc în peșteră, au început să realizeze treptat că viețuitoarele de acolo erau la fel de neobișnuite ca și peștera în sine. Primul lucru pe care l-au observat a fost un păianjen de peșteră, al cărui corp părea acoperit de un înveliș dur, asemănător metalului. Apoi au descoperit niște șopârle bizare, care nu aveau ochi deloc. Se mișcau prin solul umed, cu aceeași ușurință cu care înoată peștii, de parcă trupurile lor se adaptaseră complet la viața în întuneric total. Puțin mai departe au găsit crustacee minuscule, ale căror carapace hexagonale împrăștiau lumina în direcții diferite, asemenea unor cristale, dar un alt aspect i-a surprins și mai tare. Unele dintre creaturile din peșteră nu străluceau din propria lor putere. Lumina lor apărea doar când ceva trecea prin apropiere. De îndată ce o persoană sau orice alt obiect se apropia, valuri de lumină se răspândeau de-a lungul corpurilor lor. Oamenii de știință au identificat acest fenomen drept bioluminescență, bazată pe mișcare, deoarece era declanșată de deplasare, nu de întuneric. Chiar în mijlocul tuturor acestor creaturi stranii se afla un lac liniștit și incredibil de limpede. Cel mai neobișnuit lucru în privința lui era forma sa. Părea aproape un oval perfect. În jurul lacului se aflau roci negre, care semănau foarte mult cu obsidianul. Când oamenii de știință le loveau ușor, acestea produceau un sunet cristalin, asemănător unui clopoțel. Apa lacului nu semăna deloc cu apa obișnuită. Apa era ușor caldă, neobișnuit de limpede și mai densă decât de obicei. Când probele au fost analizate, acestea conțineau minerale hidrotermale care se găsesc în mod normal în apropierea izvoarelor hidrotermale de pe fundul mărilor adânci. Dar întrebarea cea mai mare rămânea cum ajunseseră aceste minerale într-o peșteră aflată adânc în munți, la mare distanță de ocean. În acel moment, oamenii de știință au devenit și mai perplexi. Cum reușise acest ecosistem să supraviețuiască mii de ani fără niciun sprijin din exterior? Cum rămăseseră animalele, plantele și apa în echilibru atât de mult timp? Nimeni nu avea un răspuns clar la aceste întrebări. După ce au traversat lacul, cercetătorii au pătruns într-o încăpere care părea complet diferită de tot ce văzuseră până atunci. Primul lucru care le-a atras atenția a fost roca. Până în acel moment, cea mai mare parte a peșterii fusese formată din calcar, dar în această secțiune, rocile erau mult mai închise la culoare, iar suprafața lor părea metalică. Inițial, geologii au crezut că era vorba de bazalt, însă când probele au fost examinate, s-a descoperit că în compoziția lor 90 și 7% era uniformă. O asemenea consistență se întâlnește extrem de rar în rocile naturale. Unii experți au spus că seamănă mai degrabă cu un aliaj artificial. Pereții acestei încăperi erau și ei ieșiți din comun. În loc să fie aspri, se curbau spre interior, de parcă o presiune sau o căldură intensă le dăduse acea formă. Cu toate acestea, în zonă nu existau urme de activitate vulcanică sau de rocă topită. Apoi cercetătorii s-au uitat la podea, au observat pietricele mici, cam de mărimea unor monede, care pluteau perfect nemișcate la câțiva centimetri deasupra suprafeței. Când au încercat să le atingă, simțeau o forță magnetică slabă care le respingea. Totuși, testele au arătat că pietrele nu conțineau suficient fier pentru ca acest lucru să pară posibil. După ce a văzut toate acestea, un fizician a spus că nu va fi deloc simplu să ofere o explicație. Pe măsură ce înaintau, au observat încă o caracteristică ciudată. Unele stalactite din peșteră creșteau în lateral, în loc să atârne drept în jos, iar altele aveau forme răsucite, asemănătoare unui tirbușon. Acest lucru era diferit de tiparele obișnuite formate de picurarea apei. Straturi subțiri, asemănătoare cristalului, acopereau și pereții. Ori de câte ori cineva vorbea în apropierea lor, o ușoară vibrație putea fi simțită în interiorul cristalelor. Părea că acestea răspundeau la vocea umană. Când un inginer le-a atins ușor cu o tijă metalică, ecoul care s-a întors părea că străbate adâncurile pământului. Cam în același timp, senzorii au înregistrat un alt tipar misterios. La fiecare 42 de minute, rocile produceau același puls ritmic,
asemănător bătăilor unei inimi. Nu era vorba nici de activitate seismică obișnuită, nici de sunetul vreunei mașini. Oamenilor de știință le-a fost greu să înțeleagă ce anume provoca acest fenomen. În cele din urmă, echipa a descoperit o porțiune a peretelui care arăta complet diferit față de restul. Era caldă, părea goală în interior, iar suprafața ei era la fel de netedă ca ceramica. Când au încercat să o găurească, chiar și un burghiu cu vârf de diamant nu a rezistat mult timp. După aceasta, unii oameni de știință au sugerat pentru prima dată că cel puțin o parte din această cameră s-ar putea să nu fie în întregime naturală. Semne vechi de 12.000 de ani și semnale misterioase. Pe când oamenii de știință se pregăteau să părăsească camera, piciorul unui geolog a lovit ceva tare, îngropat sub pământ. După ce au îndepărtat stratul de sol, au găsit o placă rotundă de piatră. La prima vedere părea o rocă obișnuită, dar de îndată ce a fost curățată, pe suprafața ei au devenit clar vizibile semne sculptate. Nu erau urme naturale. Totul indica faptul că fuseseră făcute în mod deliberat. La început, oamenii de știință au crezut că semnele ar putea aparține unei civilizații locale, însă după o analiză mai atentă, au constatat că acestea nu semănau nici cu scrierea vietnameză, nici cu sanscrita. Ulterior, simbolurile au fost comparate cu ajutorul unui program informatic de potrivire a simbolurilor din mai multe limbi, iar unele dintre ele păreau asemănătoare cu scrierea protolomită. Aceasta este considerată una dintre cele mai vechi sisteme de scriere din lume și rămâne până astăzi incomplet descifrată. Conform primei estimări, placa ar putea avea în jur de 12.000 de ani. Dacă această estimare se dovedește corectă, ar însemna că este chiar mai veche decât primele civilizații din Mesopotamia. Însă adevărata surpriză se afla chiar sub placă. Imediat după ce aceasta a fost ridicată, oamenii de știință au observat dedesubt un spațiu complet gol și tăcut. Au încercat să înregistreze sunete, dar nu a existat niciun ecou. Ba mai mult, nici instrumentele lor nu au detectat vreo interferență electromagnetică. Acest spațiu se comporta cu totul diferit față de cavitățile subterane obișnuite din rocă. Ulterior, echipa a scanat zona de sub placă folosind un radar cu penetrare în sol. Scanarea a dezvăluit mai multe camere hexagonale interconectate, asemeni unui fagure, extinzându-se adânc în pământ. Aproximativ în același timp, senzorii au captat un nou semnal. La fiecare 4 minute și 37 de secunde, același puls de joasă frecvență se repeta. Acesta nu corespundea niciunui fenomen natural cunoscut. Un membru al echipei a spus că părea ca și cum îndepărtarea plăcii ar fi activat un sistem ascuns. Chiar în acea noapte, radioul echipei a captat și el interferențe statice neobișnuite. Mai târziu, când tiparul undelor a fost analizat, au fost semnalate anumite asemănări cu simboluri descoperite în arta rupestră antică din Sahara. Ceva mai târziu, în martie 2025, unele rapoarte menționau un memoriu intern divulgat, în care se afirma că o altă cameră de la locul respectiv era încă sigilată și că din interiorul ei era detectată o activitate continuă asemănătoare unui ecou. În timp ce oamenii de știință încercau în continuare să înțeleagă misteriosul semnal descoperit în acea peșteră din Vietnam, un alt raport i-a luat prin surprindere pe toți. La începutul anului 2025, o echipă de cercetători din Norvegia a analizat date termice satelitare provenind din regiunea arctică. Pe parcursul investigației lor, aceștia au înregistrat același semnal de joasă frecvență sub o peșteră acoperită de gheață, situată în apropierea arhipelagului Svalbard, semnal care fusese detectat anterior și în peștera din Vietnam. Lucrul cel mai surprinzător era că și acest semnal se repeta la fiecare 4 minute și 37 de secunde. Atunci când înregistrările din ambele locații au fost puse față în față, cercetătorii au constatat că pulsurile nu erau doar asemănătoare, ci erau captate aproape în același moment, cu o precizie de ordinul milisecundelor. Chiar și după ce au fost luate în calcul fusele orare, rotația Pământului și întârzierile instrumentelor, concordanța s-a menținut. Aceasta a ridicat numeroase întrebări noi.
Între timp, unii cercetători au comparat semnalul și cu vechiul proiect sovietic al forajului Kola. Acesta era celebrul proiect asociat cu povestea cunoscută drept Pițul zoptăm puțul spre iad, care a stârnit discuții aprinse cu mulți ani în urmă. La vremea respectivă, anumite sunete ciudate înregistrate în cadrul proiectului fuseseră catalogate drept simple mituri, însă atunci când vechile înregistrări de arhivă au fost reanalizate cu ajutorul unor programe moderne, au apărut rapoarte despre similitudini între tiparele lor audio și semnalul din peștera vietnameză. Cu toate acestea, aceste afirmații nu au fost confirmate în mod independent până în prezent. Ulterior, unii oameni de știință au comparat aceste semnale și cu câteva explozii radio înregistrate de SETI. Într-o etapă timpurie, anumite tipare au fost descrise ca având un aspect similar. Totodată, câțiva fizicieni au sugerat că structura camerelor hexagonale subterane semăna cu un posibil tipar de rezonanță neutrinică. Era doar o ipoteză, dar a atras și mai multă atenție asupra subiectului. După toate acestea, a început să prindă contur o nouă teorie. Unii au început să se întrebe dacă aceste structuri, nefiind naturale, fuseseră ridicate pentru a ține ceva sigilat în interior, sau dacă fuseseră concepute să capteze un anumit tip de semnal din exterior. Deocamdată, nu există dovezi clare în sprijinul niciuneia dintre aceste ipoteze, însă dezbaterea dintre oamenii de știință și cercetători s-a aprins considerabil. O creatură misterioasă surprinsă de cameră. În timp ce investigarea semnalelor ciudate din peștera din Vietnam era încă în desfășurare, cercetătorii au observat ceva neobișnuit pe pereții umezi din partea superioară a peșterii. Au descoperit sute de cuiburi mici și rotunde. La prima vedere, semănau cu niște cuiburi de păsări, dar o examinare mai atentă a arătat că nu erau alcătuite nici din crenguțe, nici din noroi. Dimpotrivă, erau construite dintr-un material asemănător cerii, cu bază proteică, care nu corespundea niciunei creaturi cunoscute din zonă. Echipa a prelevat mostre din cuiburi și a efectuat teste ADN. Raportul inițial a indicat că o parte din materialul genetic semăna cu cel al unor artropode străvechi sau al unor vietăți asemănătoare insectelor. Totuși, alte segmente ale secvenței genetice nu puteau fi asociate cu nicio specie cunoscută. Din nou, oamenii de știință se aflau în fața unei noi întrebări fără răspuns. La început, toate cuiburile păreau goale, așa că echipa a montat camere cu senzori de mișcare în jurul lor. Ceea ce au înregistrat camerele după miezul nopții i-a uimit pe toți. Imaginile arătau o creatură transparentă, de aproximativ mărimea unei palme omenești. Avea niște plăci slab luminoase pe spate și se deplasa în tăcere pe peretele vertical. Mișcările îi erau atât de fluide și precise, încât părea că urmează un traseu dinainte stabilit. Momentul cel mai straniu a venit atunci când creatura s-a oprit exact în fața camerei și a întors încet capul, iar privirea ei părea îndreptată direct spre obiectiv. Pe fața sa era vizibil un singur ochi, iar pupila acestuia avea o formă hexagonală. Cercetătorii observaseră același tipar cu ceva timp înainte, atât pe placa de piatră, cât și în structura camerelor subterane. La câteva zile distanță, când zona respectivă a fost inspectată din nou, oamenii de știință au constatat că numărul cuiburilor aproape că se dublase. Mai mult decât atât, urme minuscule din același material asemănător cerii au fost descoperite și pe exteriorul unor echipamente folosite în cadrul expediției. Acest lucru a ridicat ipoteza că aceste vietăți ajunseseră dincolo de zona centrală a peșterii, deși niciun senzor nu le înregistrase deplasarea. Odată încheiată expediția, cercetătorii considerau că munca rămasă urma să continue exclusiv în laborator, însă la doar câteva săptămâni după aceea, povestea a luat o întorsătură neașteptată. De data aceasta, întrebările nu mai vizau ce se afla în interiorul peșterii, ci oamenii care se întorseseră din ea. Inițial, unii membri ai echipei au raportat că auzeau voci fără o sursă aparentă. Alții au declarat că, pentru câteva secunde, aveau senzația că timpul trecea mai repede sau mai lent. Un membru al echipei a susținut chiar că ceasul său arăta o oră cu aproape 20 de minute înainte,
în timp ce toate celelalte înregistrări digitale rămăseseră perfect normale. La început, aceste episoade au fost puse pe seama oboselii și a stresului psihic, dar pe măsură ce au apărut tot mai multe cazuri similare, medicii au început să examineze fiecare persoană din echipă. Scanările cerebrale ale unor membri au evidențiat o activitate electrică neobișnuită în hipocamp și în cortexul prefrontal. Acestea sunt regiunile creierului asociate cu memoria, luarea deciziilor și gândirea. Raportul consemna de asemenea impulsuri microelectrice de intensitate redusă. Nu erau suficient de puternice pentru a provoca daune grave, însă puteau influența ritmul circadian al organismului, cunoscut și ca ceasul biologic, precum și memoria de scurtă durată a unor persoane. Un singur element era comun în fiecare caz. Persoanele care petrecuseră mai mult timp în apropierea camerei hexagonale manifestau aceste modificări într-un mod mult mai pronunțat. Curând după aceea, un alt incident ciudat a ieșit la iveală. Un cercetător a început să deseneze în mod repetat spirale, hexagoane și alte forme geometrice pe hârtie în timp ce dormea. Mai târziu, aceste desene au fost comparate cu tiparele de rezonanță descoperite pe plăcile de cristal din interiorul peșterii, iar unele asemănări au fost semnalate. Cel mai surprinzător aspect era că, după trezire, el nu-și amintea absolut nimic din toate acestea. Cam în aceeași perioadă, o biologă din echipă a început să vorbească în somn într-o limbă pe care unii specialiști în lingvistică au descris-o ca fiind asemănătoare cu vechile protolimbi. Între timp, cel mai tânăr tehnician al echipei relata mereu același vis, noapte după noapte. Spunea că se afla în interiorul unei încăperi întunecate, unde un puls de lumină ce urca din adâncul pământului bătea exact în ritmul propriei sale inimi. Un raport confidențial, apărut ulterior în spațiul public, susținea că fusese recomandată monitorizarea pe termen lung a persoanelor implicate în expediție. Ultima pagină a raportului fusese înlăturată, însă o scurtă notă scrisă pe ea a ajuns să fie intens dezbătută. Peștera te schimbă. Dovezi versus teorie. Care este adevărul? Până acum, am trecut în revistă numeroase aspecte legate de această peșteră care par cu totul și cu totul misterioase. Însă cea mai importantă întrebare rămâne care dintre afirmații sunt confirmate științific și care reprezintă doar ipoteze sau teorii. Înțelegerea acestei diferențe este esențială. Să începem cu faptele asupra cărora oamenii de știință sunt, în general, de acord. Sandong este cu adevărat cea mai mare peșteră cunoscută din lume. Ea se află în regiunea Phong Nha-Bang din Vietnam. În interior există un ecosistem unic, în care cresc copaci, se formează nori și pot fi observate chiar condiții asemănătoare vremii de afară. Este adevărat, de asemenea, că această zonă este considerată a fi formată din calcar vechi de aproximativ 400 de milioane de ani, iar oamenii de știință desfășoară cercetări acolo de mulți ani. Tot la fel de adevărat este că în această regiune au fost descoperite mai multe specii care sunt studiate și astăzi. Fiecare nouă descoperire ne reamintește că există încă foarte multe lucruri sub suprafața Pământului pe care nu le înțelegem pe deplin. Pe de altă parte, unele afirmații nu au încă dovezi științifice solide. De exemplu, ideea că o parte din peșteră ar reprezenta o structură complet artificială sau că semnalele misterioase detectate acolo provin dintr-un sistem ascuns. De asemenea, nu există încă un consens științific cu privire la afirmațiile legate de scrierea protoelomită, la semnalele similare raportate în zona arctică sau la legăturile cu o civilizație antică. Aceste idei sunt discutate, însă nu pot fi tratate ca fapte stabilite. Știința permite întotdeauna oamenilor să pună întrebări, dar acceptă răspunsuri doar atunci când acestea sunt susținute de dovezi concrete. De aceea, ori de câte ori încercăm să înțelegem o nouă descoperire, ar trebui să ne amintim mereu diferența dintre dovadă și interpretare. Uneori o descoperire poate părea extrem de misterioasă, dar până când nu există probe solide, este mai înțelept să o tratăm doar ca pe o posibilitate.
Exact din acest motiv, Sondung și descoperirile recente legate de ea rămân la fel de fascinante pentru oamenii de știință și în zilele noastre. Poate că cercetările viitoare vor oferi răspunsuri la unele dintre aceste întrebări, sau poate vor ridica altele cu totul noi. Deocamdată, cea mai bună abordare este să rămânem curioși, să înțelegem faptele și să evităm să tragem concluzii fără dovezi temeinice. Dacă cercetările viitoare vor confirma unele dintre afirmațiile mai îndrăznețe legate de această peșteră, impactul nu va fi limitat doar la Vietnam. Ar putea schimba modul în care întreaga lume privește locurile ascunse de sub suprafața Pământului. Este posibil ca multe lumi subterane să existe încă, despre care astăzi nu știm absolut nimic. Astfel de descoperiri ar putea scoate la lumină specii complet noi, care poate au trăit izolate de lumea exterioară timp de milioane de ani. Totodată, ele ar putea ajuta oamenii de știință să înțeleagă mai bine cum era climatul Pământului în vremurile străvechi și cum s-a transformat natura de-a lungul diferitelor epoci. Unii oameni pun aceste descoperiri în legătură cu civilizații dispărute, însă deocamdată nu există dovezi solide în acest sens. Dacă asemenea probe vor fi găsite vreodată în viitor, multe dintre ideile noastre vechi despre istoria omenirii ar putea fi răsturnate. Dar până atunci, aceste afirmații trebuie privite doar ca simple posibilități. Această descoperire arată de asemenea că până și tehnologia noastră actuală are limitele ei. Uneori, chiar și instrumentele moderne nu reușesc să înțeleagă pe deplin locuri precum acestea. De aceea, o tehnologie mai avansată și viitoarele misiuni de cercetare ar putea dezvălui mult mai multe lucruri despre aceste peșteri în anii ce vor urma. Iată de ce Shandong este considerat în continuare unul dintre cele mai importante situri științifice din lume. Este special nu doar datorită dimensiunilor sale impresionante, ci și pentru că fiecare studiu nou ridică întrebări noi. Și tocmai aceste întrebări sunt cele care îi îndeamnă pe cercetători să continue explorarea. Poate că unele dintre aceste mistere vor căpăta răspuns în anii următori și poate că altele vor rămâne pentru totdeauna mistere. De-a lungul acestei povești, unele fapte sunt confirmate științific, în timp ce alte afirmații fac încă parte din cercetări și dezbateri în desfășurare. De aceea, nu ar fi corect să acceptăm orice afirmație nouă drept adevăr definitiv fără dovezi. Știința pune mereu întrebări noi, desfășoară cercetări și ajunge la concluzii doar după ce analizează cu atenție dovezile. Prin urmare, și acest mister ar trebui privit în același mod. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like și să-mi spui părerea ta în comentarii.